Această seară voi explica foarte simplu, cred eu, foarte clar, toată speța cu marii procurori de la DNA și Madame Chioveși și falsificarea de probe. Există mulți cetățeni care au înțeles esența, au prins esența, au simt esența speței, dar ar vrea să înțeleagă mai concret lucrurile, dar din cauza uriașului aparat de propagandă al DNA, care împrăștie fum, ceață, astfel încât să nu se mai distingă lucrurile, vor să îngroape ca de obicei în propagandă fapte, unii oameni n-au prins detaliile. Și atunci eu voi explica foarte clar, foarte simplu, de la A la Z, toată speța. Ea este perfect elucidată. Nu mai există niciun fel de echivoc sau de zonă din aceasta mai umbroasă sau care nu a fost descifrată. Speța este foarte clară. Și o voi expune în claritatea ei. Se întâmplă felul următor. La un moment dat, unitatea de elită, cum a numit-o Chioveși, de la Ploiești, pune mâna pe o hârtie scrisă de Sebastian Ghiță, recunoscută de Sebastian Ghiță. Chiar și aseară în direct, când a intrat la Antena 3, a spus că este hârtie scrisă de el. Ce conține acea hârtie? Intrăm în prea multe detalii. Vreau să ne menținem la esența speței, ca să înțeleagă absolut toată lumea. Deci, la un moment dat, unitatea de elită de DNA Ploiești pune mâna pe o hârtie scrisă de Sebastian Ghiță. Și îi zic, să-l facem pe Ghiță. Să-l facem, ziseră toți. Ne ajunge această hârtie? Răspuns, nu. Ce facem atunci? În mod evident, ați văzut aseară, pe filmulețe, toate acele interceptări, s-au gândit să fabrice probe. Pentru că acea hârtie în sine, fără lucruri ajutătoare, nu valora doi bani găuriți. Atunci aveau nevoie, cum ar fi, de exemplu, de niște tabele, celebrele tabele, printre altele. Ca să nu complicăm lucrurile, mă limitez la esență. Deci, acea hârtie nu valora nimic fără un context. Nu aveau contextul. Nu-i nimic, fabricăm contextul. Cu cine fabricăm contextul? În mod evident, cu unul care trebuie să facă ce îi spunem noi. Cum îl facem pe unul să execute ce îi spunem noi? Păi îl luăm pe unul care are 4.000 de dosare penale făcute de noi, Sorsa are 4.000 de dosare penale făcute de noi, TASU are 4.000 de dosare penale făcute de noi și îi spunem că arestăm pe Sorsa. Și el n-are ce să facă decât să ne asculte. Bine, ziseră toți. Și în acest mod intră în scenă Vlad Cosma. Și lui Vlad Cosma îi se expune speța, după cum bine ați văzut aseară pe înregistrări. Tot ce spun eu acum este documentat de înregistrări. Le-ați văzut pe larg aseară. Eu acum doar sintetizez ca să explic speța foarte simplu. Deci, hârtie scrisă de Sebastian Ghiță. Ne ajunge? Nu. Ne trebuie context. Cine să facă contextul? Vlad Cosma. Pentru că ne va asculta că îl amenințăm că o arestăm pe Sorsa. Perfect. Discuțiile acelea despre cum să plantăm într-o mașină probele. Ce se întâmplă? Probele fabricate. Ce se întâmplă? Când faci un dosar penal, tu trebuie să zici, bă, dar de unde aveți voi, trebuie să spui la onorata instanță, de unde aveți voi hârtia scrisă de Ghiță? În mod evident, ei n-aveau cum să justifice posesia acelei hârtii. Vorbim mai târziu, nu vă bateți capul acum. Și atunci, auzi, domne, fii atent cum faci. În mașina unui cetățean, Ioan Petran, despre ce e vorba în acest dosar, pe scurt? Despre campania electorală făcută în Republica Moldova de Sebastian Ghiță pentru alegerile parlamentare din 2012. Despre asta e vorba. Bun. Și atunci, Ioan Petran ăsta este omul Ghiță care s-a ocupat în Republica Moldova de campanie electorală. Da? Da. Și atunci planul lor, după cum bine l-ați auzit aseară, chiar din gura lui Portocală, era ca Vlad Cosma să se întâlnească, da, cu acest Ioan Petran, să-l contacteze pe acest Ioan Petran, să se întâlnească cu el, să ajungă, să facă în așa fel încât să ajungă în mașină la Ioan Petran și acolo să planteze un plic cu hârtia aceea scrisă de Sebastian Ghiță plus tabelele vieții. Ați văzut că aseară pe interceptări făceau planul cum să execute, l-au pus pe
ăsta pe Cosma să cumpere un telefon cu cartelă și să-l sună pe Petran. Planul lor n-a funcționat. De ce? Petran nu a vrut să se întâlnească cu Cosma. Și atunci au zis, bun, hai să ne gândim la alt plan. Pentru că planul, după cum l-ați auzit aseară pe interceptări, planul inițial era ca domnul Cosma, șantajat cu arestarea sorsii, să facă în așa fel încât să ajungă la Ioan Petran în mașină și să lase cumva plicul cu hârtia lui Ghiță și cu tabelele, astfel încât la o percheziție inițiată de procurori, ei să descopere în mașină problemele plantate anterior de Vlad Cosma. Doar că domnul ăsta Petran n-a vrut să se întâlnească sub nicio formă cu Cosma. A picat planul. Nu-i nimic. Să facem un plan nou. Care a fost planul nou? Hai să recurgem la o formulă care a mai funcționat. Cum a funcționat, de exemplu, în cazul Telepatia. Dosar care fusese închis, deschis și închis de procurorii DNA, dar redeschis pentru că un cetățean a transmis o anonimă în care spunea nu se poate așa ceva, un cetățean indignat semna, dacă mai țineți minte. Exact pe formula, exact asta a fost și sintagma folosită de procuror, se aude pe înregistrări, să semneze un cetățean indignat. Deci un cetățean care, dând conștiință civică, să trimită acele hârtia scrisă de Ghiță și acele tabele într-un plic, astfel încât procurorii de la Ploiești, când vor fi întrebați de la o altă instanță, dar de unde aveți voi astea? Ei să spună, le-am primit prin poștă de la un cetățean indignat. Dacă ar fi mers planul inițial, ar fi zis, pentru că noi am avut informații că Petran, am făcut percheziție în mașina lui Petran și ce să vezi, am găsit acest plic în mașină la Petran. Doar că n-a funcționat treaba cu Petran. Și au recurs la cetățeanul indignat. Dar de unde să fie cetățeanul indignat? De la Vâlcea? Nu, pentru că dosarul era făcut pe alegerile din 2012 cu campanie din Republica Moldova. Deci, trebuia să fie un cetățean din Republica Moldova. Astfel a fost inventat acel celebru cetățean Petruș, Serghei Petruș. Acest om nu există. Este un om pe care l-au creat procurorii DNA. El nu există. Nu există un om Petruș. După cum ați văzut aseară pe interceptări, i-au zis lui Cosma, te ocupi. Astfel încât noi, prin poștă, să primim plicul cu aceste lucruri. Să-l primim din Republica Moldova. Împreună cu o sesizare a unui cetățean indignat. Astfel intră în scenă cetățeanul care nu există, Petruș. Ei au făcut de așa natură, încât Vlad Cosma a făcut tabelele vieții, dacă ați urmărit. Se duce altcineva, nu mai intrăm în detalii, pentru că n-are rost să ne pierdem în amănunte, ne rezumăm la lucrurile foarte importante, ca să le înțelegem pe deplin. Se manufacturează de așa natură, se construiește de așa natură, încât se pune în Republica Moldova un plic la poștă, care să conțină hârtie scrisă de Ghiță, tabelele respective și o scrisoare a acestui cetățean care de fapt nu există, Petruș. În care domnul Petruș să spună, domnule, eu am lucrat la campania electorală, a lui Ghiță cu Petran, am fost plătit două luni, a treia lună nu m-am mai plătit și atunci, pentru că m-am enervat, iată, vă trimit aceste lucruri care cred eu că reprezintă fapte penale. Exact sesizarea scrisă, vezi, doamne, de acest Petruș care de fapt nu există, ați văzut-o și la sinteza zilei, este și pe Lujul, ea este la dosar. Este la dosar, care dosar este la onorata instanță. Atenție! Totul e clar până aici? Destul de simplu, nu? Toate aceste eforturi au fost făcute, unu, ca să pună într-un context utilizabil o hârtie pe care ei o aveau scrisă de Sebastian Ghiță, dar care ea în sine nu valora nimic decât pusă într-un context. Deci s-au întrebuințat să creeze acel context cu tabelele respective și ca să fie pe deplin utilizabilă și explicabilă în fața onoratei instanțe, au făcut-o sub formă de sesizare. Vezi, doamne, au primit toate aceste lucruri de la un cetățean.